Nu mai am suficient de glucoză în creier, sunt un pic mai lent. Blocaj. Să văd alea, Iurea. Oprește, băga mea și... Un aspect foarte important pe care mulți dintre voi îl înțelegeți greșit. Antrenamentul rămâne același și în perioada de masă musculară și în perioada de definire. Nu se schimbă nimic. Încerc să țin intensitatea antrenamentelor sus, ca și cum aș fi pe perioada de masă musculară. Salutare golanilor, sper că sunteți bine, sănătoși, că vă țineți de sport. Tocmai ce am terminat un mare antrenament de push, încep cu finalul de data asta. Am început printre altele perioada de definire, râd pentru că am început să mă bâlbâi, nu mai am suficient de glucoză în creier ca să reușesc să trag videoclipurile din prima, sunt un pic mai lent. Vreau să vă arăt și vouă ce abordare am avut pentru planul alimentar, cum mă mai antrenez în perioada asta și bineînțeles sunt nerăbdător să vă dau un form check. Am 5 săptămâni de definire, numai ce am început, deci numai ce am început. Mai îmi trebuie vreo 10 săptămâni ca să intru în cea mai bună forma mea, dar hai să vedem despre ce e vorba. Punem ăsta aici, rapid de tot să nu ne prindă poliția. Cam asta e condiția la 5 săptămâni, numai ce m-am apucat. De data asta vreau să scot o formă și mai bună decât cea de anul trecut și ca în fiecare an să încerc și o să și reușesc să ating cea mai bună versiune a mea. Prima mișcare de împins, ca de obicei. Încep cu piept, o să dau un push azi. O să încerc să fac tot cu astea de 60, cu sistemul de progresie. Am rămas pe gantrele astea de 60 la 8 repetări. Scopul o să fie să reușesc să fac tot 8 repetări cu o formă decentă. O să încerc să mă duc cu ele până pe piept cât mai jos posibil. Să nu fac jumătăți de repetare și dacă fac jumătăți de repetare o să fie făcute pe zona de alungire, de jos până la mijloc, mai degrabă decât de la mijloc până sus. Asta e ce zice. Easy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Nu mai merea nou aici, dar încerc. Tot 8. Tot 8 e bine. Dacă țin de forța asta pe care o mai am, având în vedere că deficitul e destul de agresiv și având în vedere că îs fasted la antrenament, toate bune. O să dau 4 serii aici. La ultima serie o să fac un mic artificiu. Nu o să mai fac drop set, însă o să iau undeva la 25 de kg probabil și o să dau un set de pump de vreo 30 de repetări. O să-l filmez și pe ăla. Mai zice în felul următor. După 3 seturi maximale, să zic așa, de 6-8 repetări, cu alea mari, acum o să-i dau un set de pump, să descarc tot glicogenul din mușchi, pentru că îmi place în cadrul aceluiași antrenament să am și seturi super grele cu greutăți mari de 6-8 repetări și să am și seturi unde fac mai multe repetări. Îmi place să îmbin tehnicile astea. Bineînțeles că pot fi folosite prin rotație de la antrenament la antrenament, dar mie îmi place să le combin pe toate odată, pentru că după aia uit. Băi, nu mai știu cum am făcut antrenamentul ăsta, repetări mai multe, repetări mai puține, așa sigur că se respectă regula asta, să zic așa. Și la pe asta de 24 și targetul o să fie 30 de repetări aici. Acum, nu o să fie foarte controlat, o să fie mai power, dar o să-și facă super bine treaba. Hai să vedem.
Bam. Bam. 3, 4, 5, 6, 7, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4. Acum încetinesc, dar fără voia. Ha. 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 Hai, mă. Chiar dacă nu mai merg să le împing până sus de tot, focusez foarte mult zona de alungire. Și număr acolo repetări, chiar dacă poate nu sunt repetări și nu sunt repetări complete. Dar țin acolo izometria, tensiunea o mențin în mușchi și lucrul ăsta mi se pare foarte destructiv și foarte eficient. Bun, o să trec mai departe la o mișcare de fluturare. O mișcare de fluturare pe care o fac la cablu. De data asta și încep de jos. Cablurile poziționate în partea de jos. Țin aici ușor coatele, ușor flexate, umerii jos, pieptul sus, țin toată tensiunea în piept. Și mă duc aici un pic mai sus, ca să implic și partea de deltoid anterior în mișcare. Și umărul. Bam. Bam. Și strâng tare. Îl strâng tare de tot. Pe contracție. Bum. Îl las să mă întindă tare de tot. Bum. Și îl strâng tare de tot. Și când nu mai pot să fac cursa completă, mă duc cu jumătăți aici. Și sferturi. Nu o să fac niciun drop set aici, nu o să fac nicio tehnică de intensificare. O să dau 2 seturi de jos, după pun cablurile sus, dar nu le pun sus de tot, le pun undeva la nivelul umerilor și continui cu alte 2, tot straight seturi. Un aspect foarte important pe care mulți dintre voi îl înțelegeți greșit. Antrenamentul rămâne același și în perioada de masă musculară și în perioada de definire. Nu se schimbă nimic, fac același exerciții, același număr de seturi. Important e să țin intensitatea sus, adică cumva să nu mă sabotez singur și să mă gândesc că bă, o să fiu mai slab, încerc să scot maxim din antrenament ca și cum aș fi pe 600-700 de grame de carbă. Nu se face diferență. Maxim, îl duc până în capăt. Pentru că am făcut de jos mi se pare mai greu, încep cu fluturările de jos, acum le fac de sus. Și zici așa, bam și bam, mișcarea asta o fac aici în față. Eu nu mă duc aici jos, aici. Fac ca să pun cât mai mult focus pe partea de sus a pieptului. Raftul de la piept să fie bine dezvoltat aici. Coatele ușor flexate în spate și bum. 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 Și îl strâng tare de tot. Încerc să lucrez mușchiul pe toată lungimea lui. De la origine până la inserție. Același principiu, când nu mai merge repetare completă, nu mă opresc. Mă duc cu jumătăți. Jumătăți de repetare, urmate de sferturi de repetare și, de ce nu, chiar și o scurtă izometrie. Mai departe. Scopul meu principal pentru perioada de definire va fi performanța antrenamentelor. Să încerc să țin intensitatea antrenamentelor sus, ca și cum aș fi pe perioada de masă musculară și aș mânca 600-700 de grame de carbă.
Făcând acest lucru, o să păstrez consumul caloric sus, o să ard mai multe calorii, asta o să-mi permită să mănânc mai multe calorii, o să-mi permită să mănânc mai mulți carbohidrați și să obțin o compoziție corporală bună și să mă definesc în același timp. Ăsta e scenariul ideal, să te definești cu cât mai multă mâncare, să se schimbe corpul, să ai vlagă la antrenament, să te simți tare, puternic, nu să vii în sală pișat pe tine, distrus, fără chef de antrenament și așa mai departe. Am făcut și treaba asta în anii trecuți, am avut abordări în care mi-am tăiat carbohidrații drastic, am avut și zile de zero carbs, veneam în sală, mă antrenam ca o fetiță, nu mai puteam să mișc nici ganterele de 20 de kilograme. Am schimbat abordarea, experiența m-a învățat că dacă mănânc ceva mai mult și compensez cu un efort mai mare, având un flux cât mai mare de macronutrienți în sistem, asta mă va ajuta să mă definesc cu cât mai multă mâncare și mă va ajuta să-mi ating obiectivele și să obțin cea mai bună forma mea. Următoarea mișcare am o mișcare de împins în unghi. O fac tot cu gantere pentru că îmi permite să accentuez foarte mult zona de alungire, zona unde am observat că am și cele mai bune creșteri musculare. Nu când vine vorba doar de piept, când vine vorba de orice grupă musculară. Să-i dăm bice. Bam! Jos de tot, coatele în interior. Bum! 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 Și în partea altă. Dacă mi-ar scade performanța antrenamentelor, implicit și consumul caloric ar scădea și asta ar însemna că ar trebui să mă duc și mai jos cu carbohidrații și cu caloriile ca să pot să mă definesc așa cum vreau eu. Exemplu clar de așa nu. Așa că cu toate că sunt lipsit de energie, o să încerc să scot maxim de fiecare antrenament și să ating cea mai bună forma mea. Situațiunea se prezintă în felul următor cu prima... că o sărit conopida. Deci, prima masă a zilei. Pare familiară, nu? Pare familiară. Acum îmi pare rău că vă dezamăgesc. Pe unii care poate zice asta, hai să vezi ce ne arată ăsta, stai să vezi ce mâncă ăsta, mamă, cum faci, cum mănânci, să te definești, cum să ai abdomen, cum hâzi, Johnule. Asta e, bă. E aceeași mâncare, bă. E aceeași mâncare, bă, băieți. Numai că am schimbat cantitățile, deci nu mai sunt 200 de grame de paste, 100. S-a scăzut cantitatea de carbohidrați. Asta fac eu când vreau să mă definesc, că sunt aceleași mese și pe masă musculară și pe definire. Numai că scad cantitatea de carbohidrați, vita se păstrează la fel, 200 de grame. Și sare, am niște sare pe ea și niște usturoi de ăsta granulat, am pus peste, se vede aici. Bun, pentru că asta e prima masă a zilei, nu? Ăsta e și micul dejun și prima masă și tot. Am astea două capsule pe care le ingerez cu această masă, enzime digestive și probiotics. Mă duc fasted la antrenament de 5 săptămâni de când am început definirea. Am făcut o probă și am zis să merg fasted. Motivul e unul foarte simplu. Merge foarte bine așa, merge super bine. De când am abordat protocolul ăsta de 5 săptămâni, anii trecuți mi-am dat-o cu 4 mese, cu 2 mese, cu o masă înainte de antrenament. Îți dai seama, fiecare are o părere, o opinie, că trebuie să te duci încărcat, că n-ai forță, că băi, am zis, da, hai să vedem ce se poate întâmpla. Și băi, este forță, bacar plusez la unele exerciții și termin și antrenamentul. Într-adevăr că pe final mă simt mai slăit de puteri, că se duce orice urmă de glicogen mai am rămas în mine, dar per total sunt foarte mulțumit de abordarea asta și motivul pentru care am ales să fac abordarea asta este pentru că mi-e foarte, foarte foame după antrenament. Mă antrenez tare și mă antrenez cu mult volum. Stau 2 ceasuri la sală, deci după sală îmi vine să mânc copii, borduri, orice mi iasă în cale aș mânca. În schimb, dimineața nu mi-e atâta de foame. Și raționalizarea a fost,
să-mi concentrez mesele în a doua parte a zilei. Deci nu fac fasting-ul ăsta pentru beneficii de sănătate sau mai știu eu. Într-adevăr, mă simt mult mai ușor la antrenament. Mă simt mult mai ușor, mă simt gol, dar dacă chestia asta mi-ar fi afectat performanța la antrenament, aș fi continuat să mănânc înainte de antrenament mesele. Atenție! Eu nu zic că nu poți să te definești, nu zic că fasting-ul e vreo magie, eu nu credeam și nici acum nu, Adică corpul să detoxifică singur. Atâta timp cât ești în deficit caloric, nu prea cred că are importanță dacă faci fasting sau nu. Dar astea fiind spuse, mi-e foarte foame după antrenament și mai ales seara. Și atunci îmi concentrez mesele seara și mănânc după ora 7, ca să vezi că pot să mă definez mâncând după ora 7. Am ultima masă pe la 10. Pe la 10 bag ultima masă și mă pun să dorm. Deci mă pun să dorm sătul, mă pun să dorm cu burta plină, nu știu, mi-a luat la cap, mi-a dat la cap ceva. Dacă mi-e foame și simt că încheie remațele, deci nu pot să dorm, nu pot să scot carbohidrații de la ultima masă, am carbo la ultima masă. Am carbo la ultima masă și tot pot să mă definesc. La finalul zilei e vorba despre calories in, calories out, părerea mea. Din nou, asta fac eu. Asta e protocolul pe care l-am abordat eu anul ăsta pentru perioada asta de definire și momentan merge super, super bine. Acum, următoarea ajustare pe care o să o fac, o să fie în caz că simt că nu mai pot să trag la sală și că merg greutățile în jos, o să îmi bag o masă înainte de antrenament. Dar numai în condițiile astea. Atâta timp cât încă merg antrenamentele, încă am performanță și dau randament, o să merg așa. Pentru că pot să dorm bine. Și e foarte important pentru mine. Și dacă mă definez și dacă îs pe masă musculară, e foarte important somnul, odihna. Eu dacă dorm bine, dacă mă odihnesc noaptea și nu mă trezesc rupt de foame, am un antrenament bun. În schimb, anii trecuți, mâncam mai mult înainte de antrenament, mă duceam la antrenament greoi, balonat. Bineînțeles, digestia era făcută, dar tot parcă nu-i, e chestie de simț, și de preferință. Așa mă simt eu mai bine acum. Și pentru că mâncam mai mult în prima parte a zilei, în ultima parte a zilei, seara mai ales, deci nebuneam, stăteam în pat, îmi venea să mă trezeam la 5 dimineața căcat pe mine de foame și n-aveam ce să fac decât să mă duc la cardio. Poate ați mai văzut că mai postam cardio la 5 dimineața. De nebun, frate, să te duci să te plimbi pe străzi. Chestia asta o făceam nu că, vezi, Doamne, ce ambițios sunt eu sau mai știu eu. Făceam chestia asta că mi-era foarte foame. Mi-era foame și trebuia cumva să... Dacă mâncam atunci, la 5 dimineața, s-ar fi dus o masă direct. Și atunci mi-ar fi fost foame mai repede. Acum, concentrându-mi mesele în ultima parte a zilei, reușesc să trec, momentan, 5 săptămâni, atenție, 5 săptămâni, reușesc să trec de punctul ăla în care îmi vine să mănânc cu oameni noaptea. Într-adevăr, înainte să mă duc la sală, mi-e un pic fomică, dar nu din aia să-mi fie rău, să nu pot să mă ridic de jos și să amețesc, că știu cum e și când ajungi acolo, când te ridici de jos și vezi steluțe verzi. E clar că nu poți să te antrenezi în stadiul ăla, dar nu-s acolo. Nu-s acolo. Încă nu-s acolo. Și uite, așa cumva reușesc să păcălesc sistemul. Bun. Hai să vă arăt și următoarea masă. Bun. Regimentul pentru definire continuă. Cu masa numărul 2, care e foarte simplă. Sper că se vede bine, filmez mai câș așa. E vorba despre o omletă, sunt 6 ouă aici, cu 3 chifle. Am 45 de grame de proteină, 35 de grame de grăsime și vreo 90 de grame de carbohidrați. Atenție! Mai am 10 grame de grăsime la prima masă, la masa cu vita, cu 35 de aici ar fi 45 în total. Eu, ca și sportiv enhanced, nu am nevoie de mai multe grăsime, așa merge mie foarte bine. Cu 45 de grame de grăsime o scot la capăt și o scot la capăt bine. Dacă sunteți un sportiv natural, cum sunteți marea majoritate dintre voi, vă sfătuiesc să mai adăugați vreo 25 de grame de grăsime și la ultima masă sau să le combinați în așa fel încât să aveți 70-80 de grame de grăsime pe zi. Bineînțeles că contează, e vorba de mai multe aspecte, nu e un număr bătut în cuie, dar cam așa structurez eu planurile pentru clienții mei cu care colaborez și sunt naturali. Cam 1 gram de grăsime per kilogram corp.
Bun, astea fiind spus, eu să vă prezint și eu văzelul imediat. Da, bine mă băieți, asta e ultima. Am ajuns și la ultima. 100 de grame de ovăz. Nu vă speriați că nu-l mănânc chiar așa. E înmuiat cu apă. În astea 100 de grame de ovăz am pus 250 de mililitri de apă fiartă. Și peste el, bineînțeles, vin cu crema. Vin cu piesa de rezistență. E un fel de Nutella, îmi place mie să-i zic. Practic e o cremă de proteină, asta o să-l curăț, stați liniștiți că nu rămâne așa, alinge băiatul tot. 80 de grame de proteină, 100 de grame de ovăz. Și aici o să mai arunc niște fructe, n-am grăsimi deloc la masa asta. Cam așa se prezintă, un strat generos de cremă. Așa îmi place mie să-l mănânc, nu înseamnă că e mai eficient, dar în ultima perioadă așa mi l-am făcut, să mai schimb un pic treburile. Bun, asta e a treia masă și ultima pe azi. O să fac și o încheiere scurtă, să fac o recapitulare. Deci, asta e abordarea tranșantă la care am recurs pentru perioada asta de definire. De la ultimul update pe care vi l-am dat, am avut 5000 de calorii, am redus la jumătate. Undeva la 2300-2400 de calorii mănânc în momentul de față. Planul ăsta cu 3 mese și cu fasting m-a ajutat să reduc în 5 săptămâni 10 kg de greutate corporală. Bineînțeles că nu e vorba numai de grăsime, am scos și apă, bineînțeles, reducând volumul de carbohidrați. Antrenamentele încă merg super bine, după cum v-am spus. Și o să continui protocolul ăsta până în momentul în care o să simt că îmi e afectată performanța la antrenament. Mă gândeam să umblu puțin și la protocolul de GHIR, după care, în momentul când voi simți că mă duc un pic în jos, o să mai adaug o masă înainte de antrenament, ca să mă țină cumva pe linia de plutire și să reușesc să ard cât mai multe calorii la antrenament. Chiar dacă mănânc mai mult, performanța o voi ține sus și în așa fel corpul să continue să se schimbe cu cât mai multă mâncare. Ăsta e scenariul ideal din punctul meu de vedere. Bun, până data viitoare. Eu sunt Bogdan, vă mulțumesc frumos pentru urmărire, vă mulțumesc frumos pentru tot suportul pe care mi-l acordați prin folosirea codului meu de reducere Madina12 la comenzile pe care le plasați pe genius.ro și genius.eu pentru cei care sunteți afară. Și până data viitoare, nu uitați să mâncați sănătos, să vă antrenați la intensitatea corectă și o să creșteți ca pâinea. Bam!